Servus, ființă frumoasă! Azi vreau să te inspir să-ți fie ușor să iei inițiativă, să visezi măreți și să perseverezi înainte, știind că acțiunile tale vor avea un impact uimitor. Ține minte că, atât timp cât nu vei renunța în fața oricărui succes, eșec sau rezultat, tu vei ajunge unde ți-e predestinat. Hotărăște să schimbi lumea schimbându-te pe tine. Te oprești din încercat și o faci. Poți face diferența fiind exemplul dorit. Alege să îmbunătățești experiența vieții prin tot ceea ce faci. Încetează să mai fii dur sau dură cu tine. Alege să evoluezi folosind instrumentele care îți vin în atenție, începând cu dialogul interior și continuând cu alegerile din fiecare zi de azi. Amintește-ți că doar cine caută găsește, cine cere primește. A cere este foarte important. Comandă universului tău și apoi mulțumește ca și cum ai primit deja. Când pronunți intențiile și le experimentezi în tine, mergi înainte și magnetizează-le în realitatea exterioară. Ca tu să manifesti ceva în realitate, trebuie să vizualizezi întâi în mintea ta. Chiar așa, știai că locul unde vizualizezi este același cu locul unde rămân stocate amintirile? Conștientizând asta, vei înțelege și profunzimea poveștii lui Leonardo da Vinci, care, înainte să materializeze toate creațiile lui în lumea materială exterioară, le-a vizualizat pe plan mental. Cu ce-ți ocupi timpul liber, de relaxare? Cât timp petreci uitându-te la filme, dar la seriale? Ai privit cumva până acum în tine să descoperi de ce te uiți la un scenariu de imagini mișcătoare care te poartă prin diferite stări, care îți folosește timpul într-un mod adesea neproductiv? Cu sinceritate îți spun că nu este productiv și vorbesc din propria mea experiență. După probabil mii de ore petrecute în direcția aceasta, încă din copilărie, îmi plăceau atât de mult serialele încât aveam o listă cu fiecare episod la care am rămas. Îmi dezvoltasem și capacitatea să văd și să ascult la viteze de 2x pentru a aduna informația de 2 ori mai multă, de 2 ori mai repede. Care este impactul filmelor și a serialelor în viața ta? Te influențează să te identifici cu un personaj sau mai multe? Ce poți câștiga tu când petreci minim o oră în fața unui monitor vizionând fie un film, fie un serial? Ce efecte au filmele asupra creierului uman? Știai că în momentul în care ești absorbit total de o poveste pe care o urmărești tu, intri în starea teta? În care creierul este cel mai sugestibil? În acest spațiu al undelor teta, între 4 și 7 Hz, este tărâmul subconștientului? Teta este cea mai optimă stare pentru vizualizare și pe programare a minții. Mai pe scurt, în starea teta, tu creezi realitatea ta. Este starea atinsă în hipnoză, corpul tău fiind în profundă relaxare, iar mintea deschisă sugestiilor din mediul înconjurător. Revenind la filme, care crezi că este scopul lor? Poți vedea ușor metoda prin care se pot transmite mesajele dorite în mintea celor care le vizionează? Mai mult, într-un simplu cadru de film, toate obiectele unui încăperi sunt așezate cu un scop, cu o intenție, însă tu când privești acel cadru, vezi imaginea de ansamblu a tuturor elementelor împreună, fără să observi elementele subliminare pe care subconștientul tău le captează. Să continuăm cu exemplul binecunoscutului serial animat The Simpsons, urmărit de milioane de oameni. Scenariile din acest serial s-au adeverit de multe ori peste decenii sau chiar ani. Au prezis ei oare viitorul sau l-au programat în subconștientul oamenilor? E o întrebare deschisă asupra căreia te invit să reflectezi. E important să alegi tu ce să accepti să intre în mintea ta și să îți influențeze gândirea și comportamentul, definindu-ți în cele din urmă realitatea. Pentru acest episod am ales titlul Viitorul este o oglindă a prezentului, pentru a atrage atenția că ceea ce alegi să faci acum este baza a ceea ce urmează să trăiești în viitor. Multe povești au fost reformulate prin filme. Oricât de atrăgătoare le-au făcut prin diferite metode, scopul subliminal al unor idei care poate nu te ajută acum să crești a rămas același. În filmul celor de la Disney, Tomorrowland, sunt aduse la lumină câteva idei pe care vreau să le menționez. Este un film care inspiră optimismul și imaginația și în același timp oferă niște date relevante cunoașterii. Una dintre minunatele replici cu efect pozitiv este: se spune că până și faptele cele mai mărunte pot schimba viitorul. Personajul principal feminin, care este întruchiparea optimismului, îi spune tatălui o poveste pentru a nu renunța niciodată să meargă pe calea de creștere, pe calea evoluției. Sunt 2 lupi care se luptă mereu. Unul este întunericul și disperarea, celălalt este lumina și speranța. Care lup câștigă? Răspunsul este cel pe care îl hrănești. Desigur, cu atenția ta. Este foarte important să nu renunți la ceea ce aspiri să atingi.
Discerne cu atenție și nu mai accepta poveștile puse pe tavă, de filme și alte scenarii. Măsoară ce te ajută realmente să crești și investește-ți energia înțelept. Poate fi ieftin sau gratuit să vezi filme online, dar cât ești cu ochii pe Netflix and chill, în relaxare și deci sugestibil, vezi să nu-ți descarci bateriile și să-ți vinzi de fapt visele pe visele altora. O informație cheie din Tomorrowland se referă la felul în care mintea umană recepționează informația prin tehnologie, acceptând-o drept realitate, fără a o discerne, deoarece se identifică cu ea. Cum pirata acel semnal? Cum amplifica transmisiunea din monitor? Întreabă personajul optimist. Răspunsul pe care îl dă George Clooney: trebuie să găsești frecvența potrivită. Să fie oare frecvența teta în care tu, ca ființă, ești într-o stare de relaxare și sunt transmise sugestii minții subconștiente? Prin urmare, prezic filmele și serialele viitorul? Eu aș spune că mai degrabă îl difuzează în mințile oamenilor, ca în cazul The Simpsons. Și oare câte filme, seriale, știri ne îndeamnă să gândim pozitiv și câte negativ? Ce lup hrănim când suntem simpli consumatori de informație și nu o filtrăm obiectiv și în raport cu valorile și obiectivele noastre? Rolul acestor scenarii expuse, prin monitoarele în care sunt vizionate, este de a planta povești adeseori critice și de joasă vibrație în mintea tuturor. Lăsând toate acestea la o parte, concluzia este că fiecare dintre noi are posibilitatea de a crea un viitor mai bun, inclusiv tu. Plănuiește să te gândești cum îți vei crea acest viitor. Tu, nu alții. Visătorilor, haideți să stăm împreună, să hrănim lupul corect pentru noi și să visăm măreția începând din acest neam în care ne-am născut și unde facem lucrurile să funcționeze. Cu mult drag pe data viitoare. Suntem curajoși, suntem perseverenți, suntem responsabili.